A, rovița de vie. Hai. Așa. Mergem după noua bijuterie, jucărie. O lăsăm aici ca să luăm bijuteria nouă. Stres și transpirație. Am trecut peste remorcă. Aoleu, ai impresia că ia foc. Așadar am spart stopul. A venit iarna și bineînțeles că avem și provocări, deoarece trebuie ca să facem o mare schimbare astăzi. Dar înainte să facem o mare schimbare, trebuie să descărcăm remorca, trebuie ca să ducem urusul în partea cealaltă și să luăm o jucărie pe care o voi schimba cu ceva ce a apărut ieri, tocmai în această frumoasă țară. Iar dacă e să vorbim despre ceva în acest vlog, pe lângă faptul că am să vă arăt un lucru interesant pe care îl vedeți pentru prima dată în România, vreau să vă vorbesc despre bucuria de a avea jucării și această bucurie vine după foarte multă, puțină bucurie, deoarece pe frigul ăsta nu pot la altceva să mă gândesc decât la iernile alea în care stăteam la marginea Mării Negre într-un Passat. Bogdan aici este de față, știe și el care este amintirea și situația. Când am mers în reforma pensiilor, în Constanța, la malul Mării, și la un moment dat, eu, că eram cu Passatul, a trebuit să pornesc Passatul ca să-l încălzesc. Dar Passatul nu se pornește și se încălzește, că e pe diesel. Și doar ne intoxicam dacă îl porneam, așa că el era cu Aveo pe benzină, porneam motorul și se încălzea, iar eu trebuia să fac 2-3 ture acolo, pe la Constanța, ca să putem să ne încălzim. Așadar, în 2007, în reforma pensiilor, ne încălzeam ca să nu înghețăm de frig la malul Mării, făceam pensii private în Constanța, iar astăzi vedeți că provocările continuă, pentru că trebuie să dăm jos nobilul acesta, să punem altul pe el nou-nouț, îl duc înapoi și am în locul lui o jucărie care a apărut chiar astăzi în România, tunată. Da? Și ceva ce n-ați văzut niciodată. Cei care sunteți pasionați de viteză, de putere, o să vă arăt ceva ce nu mai există în România, pentru că a venit special pentru mine, tunată special pentru mine. Așadar, hai să vedem cât de ușor să dăm un snowmobil jos. După aia îl băgăm acolo, să nu mai stea zăpada pe el. Așa. Nu te să-l scoți, doar să-l ții acolo. Pune asta acolo. A, rovița de vie. Așa era și în reformă. Îl punem la păstrare. Ia uitați-vă la frumosul Skido, modelul nou, da? Supra-lumit și Turtle Ninja. Ce privire ageră are. Și că acum te papă, a? Turtle Ninja. Mergem după o nouă jucărie. Îl punem pe remorcă, o jucărie nou-nouță. Și am să vă spun imediat cu ce o schimbăm, da? Încă înainte să vă spun cu ce o schimbăm, cei care ați vizionat până aici, știți că vă fac surprize și vă premiez. Vreau să vă arăt, dacă se vede, așa. Nu se vedea? Hai să vă arăt atunci. Să vă arăt un sneak peek la ce o să urmeze următorul vlog, iar voi îmi spuneți dacă vă interesează să facem sau să nu facem vlog cu ce am eu aici, Ah, ce sexy e. A? Gata. Gata, nu vă mai uitați. Aici știți cum e. Când vreți să-l vezi de la bot, pac, deschizi dincolo. Când vreți să-l vezi de la spate, deschizi din partea asta. Ajunge. Dacă vreți, scrieți în comentarii. Facem vlog de comparații între cele două. 720, 765. Pentru că deja cu ursurile știți că am făcut. Și l-am lăsat afară. Vedeți? N-am destul garaj pentru ele. Da, na. Cine vrea un 720 acoie, să-mi ziceți. Facem o ofertă specială. Până atunci, ne vedem mai încolo să încărcăm bijuteria. Trebuie să scriem asta. Am ajuns să ridicăm jucăria nou-nouță, care nici măcar n-am apucat să o folosesc. După cum vedeți, este un Polaris. Un Polaris și nu orice Polaris, un Polaris 2023.
seamănă cu modelul 2022, dar acesta are un ecran foarte mare, o tabletă aproape, iar acest ecran face diferența între modelul 2022 și 2023, iar mai departe îl vom înapoia pentru a lua ceva mai bun decât el. Așadar, haideți să-l urcăm și să vedem ce luăm în schimbul lui peste această jucărie cu turbo, această jucărie supremă în ceea ce înseamnă snowmobile de la marca Polaris. Bun, hai, dă-l jos, gata, stai, bagă astea sub el. Bagă sub schi, ai urcat? Așa, hai, trage de el. Hai. Hai. Așa, stai. Gata. Gata. Prinde astea. Să-l prindem cum trebuie. Să nu-l pierdem până la destinație. Mergem după noua bijuterie, jucărie. După cum o spuneam, este ceva unic, o să merite să vă uitați până măcar ajungem, dacă nu până la finalul acestui vlog. Și trebuie să înțelegeți că vreau să încep. Vreau să-mi scrieți dacă sunteți de acord, dacă vi se pare o idee bună. Vreau să mă consult cu comunitatea care mă urmărește, deoarece contentul îl fac în mare parte pentru voi și în mică parte îl fac pentru mine, să rămână moștenire pentru copiii mei, pentru cei care vor și mă vor întreba în timp, bă, dar zi-mi și mie cum ți-a fost viața, ce ai făcut, cum ai reușit. Mă gândeam să fac și anumite vloguri, daily vloguri sau lifestyle vloguri, adică să vă arăt anumite momente din viața mea, momente cumva ca și un reality show, care na, eu le am și consider că sunt și interesante să le șerez cu voi, adică nu vă arăt cum mă trezesc dimineața și mă scarpin în cap deoarece zi o fi, ci vă arăt momente interesante, lucruri interesante care pe mine mă emoționează sau pur și simplu mă miră sau mă ating emoțional, deoarece de la un minivel, aș spune financiar, lucrurile materiale își pierd valoarea. Și dacă ar fi să mă întrebați câți bani ai nevoie ca să fii fericit financiar, putem face și un vlog pe tema aceasta, câți bani ai nevoie, pentru că n-ai nevoie de miliard, n-ai nevoie de sute de milioane, poți mult, mult mai jos să găsești bucuria, fericirea, să-ți găsești acele momente care te fac fericit, acele lucruri care te fac fericit și nu e nevoie să muncești ca nebunul sau să ai scopuri din alea, vreau să fac un miliard, atunci o să fiu fericit, nici de cum. Pentru că dacă ajungi la miliard, dacă până la miliard nu ești fericit, la miliard cu siguranță nu o să fii. De aceea putem să discutăm și pe tema aceasta, care ar fi suma care eu consider că ar fi suficientă să ai o viață îmbucurătoare. Dar asta, bineînțeles, într-un alt vlog, deoarece este o temă pe care aș vrea să dezbat mai în detaliu, mai ales pentru că e vorba de bani și este vorba de mindset sau de gândirea pe care o avem. Așadar, haideți să vedem unde mergem și ce luăm. Mai avem puțin. Am ajuns la descărcare, lăsăm proaspăta sanie abia încercată, bine încercată, e nouță. O lăsăm aici ca să luăm bijuteria nouă. Întrebarea este oare ce luăm mai interesant decât această frumusețe turbo pe care n-am ajuns nici măcar să o încerc. Dar vă spun că e ceea ce trebuie. Așadar, hai să desfacem legăturile, să o eliberăm, iar mai departe să încărcăm ceva și mai frumos. Oh, stres și transpirație. Nu să nu lovim ursul, să nu lovim remorca. După aceea nu mai avem în ce să încărcăm bijuteria. Băgăm ușor până ca tu să vii cu mașina mai în lateral, că nu o să poți să ieși. Ok. Aplicat examenul călit. A zis, hai că decuplăm remorca, că... Cum? Rotin? A, că... aia? Am picat examenul, l-a băgat cu spatele, dar... Gata, aia. Ați reușit? Voi ați trecut pe al vostru. Asta e. Știi vorba aia? Nu vă supărați, cu ce vă ocupați? Eu nu pot să spun că șofer că... Împing remorci. Da. Ai. Hai cu ursul. Stres și lacrimi. Ai, ce strâns e. Dar că am trecut peste remorcă. Și am ajuns în sfârșit. Am găsit jucăria așa cum trebuie, curată, frumoasă. Suntem la Moto 24 în service. Au lucrat băieți toată ziua astăzi, pentru că astăzi a și ajuns. Și am făcut tuning, are stage 1, 2, n-am înțeles foarte clar ce număr. Și de asemenea avem tobă sport, ambreiaj sport, chiuloasa a fost ceva modificat la ea, soft, tot ce trebuie. Și ia uitați cum arată, perfectă pentru echipamentul pe care l-am eu, roșu, alb, botul, roșu lateralul, cu tot ce trebuie pe ea. Actele, că zice că este a cui, aoleu, a, e a mea, am predat, am crezut că este altcineva pe ea. Ce avem aici? Ce a fost dat jos de pe ea, tot felul de greutăți, contra greutăți, contra puteri,
tot ce trebuie ca să o luăm acasă. Am să vă arăt și o scurtă filmare la final cum merge pe zăpadă, dar asta pentru cei care au stat până în acest moment al vlogului. Hai să vedem și cum o încărcăm și cum o ducem acasă. Cam asta e. Bă, chestia bună e că merg luminile la remorcă. Și am ajuns la locul de descărcare. După cum vedeți, mai este un snowmobil aici care așteaptă fratele sau sora Polaris, nu știu ce o fi, și lăsăm și pe acesta pentru că vor merge împreună mâine la o bârșă de unde vom face o filmare frumoasă cu cel mai nou snowmobil care a intrat în România, un Polaris modificat cu stage, cu tot ce trebuie, dar vă dați seama că și eu abia aștept să văd cum merge pentru că nu are turbo, dar teoretic, vedem și practic, merge mai tare decât un snowmobil cu turbo. Așadar, îl descărcăm, îl lăsăm aici și plecăm cu gândul mâine la frumoasa destinație de unde o să vă trimit imagini pentru cei care au stat până aici în acest frumos vlog. O să pregătim, facem o... Aoleu, ce ecran mic are! M-am obișnuit cu ecranul de la celălalt. Ia uitați aici, asta este anti-șoc, când să nu lovim. Băi, am emoții, că am lăsat un turbo ca să iau sănius asta. Să vedem dacă și pornește, am emoții și la pornire. Ia! Să nu spună că n-am testat-o. Păi trebuie să-i fac oare ceva? Pare că e pornită. A cincea cheie. Ai impresia că ia foc. Am oprit-o că vine ăștia cu extintoarele la benzinărie. Face un fum de... zici că te învăluie. Așadar, am spart stopul. Bă, chestia bună e că merg luminile la remorcă. Mă. Am spart stopul. Aoleu, și ăla. Haideți că am rezolvat o treabă. Bine că am adus remorca asta. Na, astea fiind spuse, dragii mei, vă trimit câteva imagini și ne vedem în următorul vlog. Iar dacă v-a plăcut jucăriile și dacă v-a plăcut daily vlogul, scrieți-mi și mai facem de genul acesta. Vă pup și vă salut! Dragii mei, am ajuns într-o zonă mirifică. Am tot coborât și de sus de tot. Oh, ce frumos e! Frumos! Dați încărcați, nimeni să ne deranjeze, o liniște de natură și o liniște în care aș putea să mă obișnuiesc să stau. Băieți sunt sus, coboară și ei, e superb. O urcare de excepție.